Gata, mă, hai, zi acolo ceva. Bagă și tu 2 ori să ne ducem la măta Taci, mă, taci, mă. Zi, mă. Arată-i mâine, arată-i mâine, arată-i mâine. Așa, țipă-le, țipă, țipă. Hai, bă, bă, fii atent. Bă, du-te la grașii de pantaloni jos. Du-te și mingea, du-te și mingea, du-te și mingea. Hai, du-te. Hai, mă, tu mai zi acolo ceva în pula mea. A, tu m-ai călcat în căcat, bă. Ai călcat în căcat. Scoate-i dasul și șterge. Scoate-i dasul din picior, bă! Bă, scoate-i dasul din picior și încep gura să cureți. Scoate-i dasul, hai, stai jos! Scoate-i, hai, stai jos, scoate-i dasul. Cheamă-l. Stai jos, mă, pe bordură! Nu, stai jos pe bordură, scoate-i dasul și cură! Să mă rămână, ești bolongiu. Dacă eram în toate mințile... Scoate-i dasul! Logic. Scoate-i dasul! Bă, îți bag coșul ăsta de gunoi pe gât. Și asta e așa! Dimon! Bă, ia-mi ăsta! M-a fudat! M-a fudat că n-am văzut! Ia, mai fă o dată, ia! Bă, scoate-l afară! Și ia, ce faci cu dasul ăla? Bă, că te dați la gunoi! Ia, bag capul acolo, bag capul! Capul! Hai, bă! Hai, bă, gata, hai! Hai că... Zi acolo, zi pula, aia zi pula! Bă, hai să...